Cel puțin 4 cumpărători au mers la poliția din Ilfov pentru a se plânge că, deși au dat banii, nu au primit nici până acum actele de proprietate. Paguba s-ar ridica la aproximativ 200.000 de euro. Dezvoltator este un om de afaceri de 54 de ani care intenționa să construiască la marginea capitalei un cartier de case în stil american asemănător cu celebrul Beverly Hills. În realitate, acesta nu și-a respectat promisiunea și nu ar fi transferat dreptul de proprietate persoanelor vătămate, spun anchetatorii. În plus, lucrările erau făcute parțial sau lăsate la stadiul de fundație. O casă în acest complex din comuna Balotești, județul Ilfov, a costat între 60.000 și 80.000 de euro. Cei păgubiți au achitat integral aceste sume, însă nu au mai apucat să-și vadă construcțiile finalizate. Ca să-i convingă că va termina lucrările, dezvoltatorul le-a promis alte terenuri în această zonă la prețuri promoționale de sărbători, dar și reduceri la proprietățile cumpărate deja. De exemplu, unuia dintre clienții s-a oferit reducere de 750 de euro ca să mai aștepte, în timp ce o altă persoană a fost convinsă să cumpere un teren de 17.000 de euro pentru care nici măcar nu primise actele. Surse din anchetă susțin inclusiv că terenurile respective ar fi fost revândute fără ca adevărații proprietari să știe acest lucru. S-a promis că se livrează în 6 luni, au trecut vreo 2 ani până am reușit să ne mutăm efectiv, nu era electricitatea, sistem de iluminat stradal l-am făcut noi, sunt zone cu fundații și s-au dat bani foarte mulți din credite. Au fost vecini care au avut probleme cu casă nefinalizată, au plătit din fonduri proprii finalizarea construcției, practic. Asta ne-am ales să ne mutăm aici, să fim un pic izolați, dar au fost lucruri neterminate, ca și utilități, și drumuri, și cum trebuia să arate complexul. În astfel de situații, recomandat ar fi, spun avocații, să plătim eșalonat în funcție de fazele de execuție. Este o metodă practicată de către cei care nu au nicio tangență cu domeniul imobiliar, dar sunt țepari de profesie. Profitând de faptul că cei care vor să cumpere nu verifică absolut deloc, în majoritatea situațiilor, cine sunt acele persoane care vând, nu se uită pe instanțe să vadă că au procese sau au tot felul de probleme juridice și nici măcar nu verifică actele care stau la baza promisiunii. Contactat de știrile ProTV, dezvoltatorul acuzat a transmis că situația este temporară și se va rezolva atunci când se vor întruni condițiile necesare. Toți clienții au primit sau vor primi ce li se cuvine. Dezvoltatorul a fost plasat sub control judiciar și este acuzat de înșelăciune în formă continuată.